Bună dimineața, YouTube sau prietenii mei de pe YouTube. Ce mai faceți? Ce mai ziceți? Zic și o să fac video ăsta. Sper să-l și postez într-o bună zi. Să revin cumva pe acolo, că de când îmi stă gândul că trebuie să mai fac, că îmi place să le fac, că este un hobby pentru mine, dar n-am reușit să mai fac videouri și n-am reușit să le mai editez. Probabil că am mai filmat eu așa, dar n-am reușit să le editez pentru că, ce să vezi, nu e timp. Și acum zic, bă, mănânc, mai am câteva minute la dispoziție, îmi iau micul dejun și zic, hai să filmez și un video. Poate am să-l postez. Și să revin așa cumva, să fie un video de ăsta de, bună, am revenit pe acest canal al meu, bine v-am găsit din nou. Sau, bine m-ați regăsit, sau știu eu, în fine, sau ceva. Bine m-ați găsit, sau ceva. În fine, îmi iau și un micul dejun, trebuie să trezesc copiii, trebuie să-i duc la unul la școală, celălalt vine cu mine acasă. Și zic așa să mai povestesc puțin aici. Între timp ar trebui să și mănânc, că trebuie să și mănânc, ca să am timp, să câștig timp. Da, să vă spun așa cam de ce n-am mai fost pe YouTube. Păi n-am mai fost în primul rând pentru că am mai născut un băiețel. Mai făcut un băiețel, un bebe, acum nu mai e bebe, că face aproape 2 ani, are aproape 2 ani și am trecut așa și printr-o perioadă mai grea, mă bate gândul să fac și un video despre perioada asta, cum a fost, cum am trecut peste sau cum n-am trecut peste, habar n-am, că probabil încă mă afectează sau încă sunt afectată sau știu eu. Dar în fine, cam ce am făcut ca să ajung în punctul în care sunt acum și că oarecum arăt bine, nu? Adică nu sunt terminată rău. Da. Dar în principiu așa, asta a fost prima cauză pentru care n-am mai făcut video, pentru că n-am mai avut când, pentru că eu după ce nasc, cam și după prima naștere și după a doua am fost ca de pe altă planetă. Adică nu m-am regăsit, eu eram unde sunt, de unde am căzut, ce s-a întâmplat. Nu știu cum sunt alte femei, dar eu chiar nu m-am găsit, nu știu. N-am fost eu, chiar n-am fost eu. Dar acum sunt oarecum mai bine, sunt chiar mult mai bine. Și da, și am zis că să fac video ăsta, să revin cumva, să mă leg cumva așa, să nu fie un video, pun țac acolo ceva care n-are nicio legătură și am zis să-l fac pe ăsta. Și să spun așa că din cauza asta n-am mai postat. Dar acum că băiatul este mai mare, fata este mult mai mare, au 4 și respectiv 2 ani. Fata merge deja la școală aici în Anglia, încă n-am plecat din Anglia, nu știu cum să vă spun. Probabil că am mai menționat eu că vrem să plecăm și acum vrem să plecăm, dar încă n-am plecat. Deci e tipicul obicei, să zic, sau știu eu, chestii care se întâmplă la români, cred, poate chiar și la alte nații. Este că tot timpul zici că pleci și nu reușești. Nu reușești nu să pleci, nu reușești să te convingi de ce să pleci și tot timpul te mai reține, mai stau. În fine, n-am plecat încă, dar încă suntem cu gândul să plecăm și acum, na, să vedem dacă vom pleca sau nu. Deocamdată fata este aici în cumva, cum ar fi la noi, un fel de grupa ăsta, da, clasa 0 sau ceva. Dar la ei se începe de la 4 ani, așa că, da, de la anul va fi anul 1, cum ar veni la noi clasa 1, deși e cam micuță, după părerea mea, dacă mă întrebați pe mine. Dar asta e aici, așa merge școala aici. Acum nu știu dacă e bine, dacă nu e bine, trebuie și vom vedea. Să și mănânc zic. Nu știu dacă nu s-au ținut copiii. Scuzați-mă că vorbesc cu gura plină, dar așa e când fac video, când mănânc, că n-am când de altfel. Ca să vă spun, știu, mănânc eu un mânt cu pâine prăjită și cu gem. Și aici mi-am făcut o ciocolată caldă cu cafea de cereale și cu frișcă.
așa îmi place mie. Și cu... nu s-au trezit copiii, ca să nu mă lase să fac video, bineînțeles. Și cu de-astea, nu știu cum le spune, marshmallows. La noi, ce sunt astea? Bezele? Deși la noi bezelele n-arată așa. Și nu sunt așa gumoase și pufoase. Da, și cam asta mănânc eu, nu în fiecare dimineață, nu. Încerc să variez pe cât de mult posibil și să n-am un mic dejun mai dulce. Mai am și sărat sau amestecat. Dar încerc și eu așa să fiu, cât de cât echilibrată. Îmi place chestia asta, să fiu așa, să le echilibrez lucrurile în general. Că nu iese de fiecare dată, adică mă imaginez că nu sunt perfecționat toată. Sunt vai de capul meu, din contră. Dar da, îmi place să le echilibrez cât de cât așa. Și asta a nimerit asta. De fapt, voiam ceva cald, că e cam rece așa, puțin pe aici. Și voiam ceva cald. Da. Ok. Ce să vă mai povestesc? Da, cam asta. Am născut, a fost ok, nu mă plâng de naștere, mă plâng de cât de după naștere, mi se pare mie perioada cea mai grea. Și în rest acasă cu copii. Acasă cu copii, foarte greu. Am trecut prin perioada aia cu pandemia, a fost la băiețel, pentru că l-am născut fix în 2020. Deci l-am făcut și l-am născut tot în 2020, el a fost anul 2020. Și a fost grea perioada aia, că am stat acasă. Băi, deci e foarte greu să stai acasă, efectiv acasă, să nu vezi alți oameni, să nu sunt aia de socializează și vorbește și intră în vorbă cu toată lumea, deci din contră, eu nu prea vorbesc, dar totuși e greu să nu socializezi, să nu ai pe cineva cu care să te întâlnești, să vorbești. A fost foarte grea perioada, plus că un lucru pe care aș vrea totuși să-l menționez, e mai trist și nu vreau să întristez pe nimeni în dimineața asta și nu așa, este că a murit tatăl meu. Și vă dați seama că a fost o perioadă foarte grea. Deci am murit fix la 3 zile după ce am născut eu. Imaginați-vă cum am fost. Mă bucur că nu sunt într-o depresie sau ceva, pentru că am fost la un pas. Deci la un pas mic, titel. Dar mulțumesc, nu știu, lui Dumnezeu că eu sunt credincioasă și știți că sunt adventistă și așa, dar mulțumesc, nu știu, altfel, pentru că sunt bine, cât de cât bine, adică nu cred că sunt complet bine, dar sunt față de atunci, evident, sunt mult mai bine, dar a fost destul de greu. Dar ca să păstrăm așa o notă veselă, pentru că astăzi sunt într-o tană veselă, sunt bine. Am trecut destul de bine. Sunt bine, ce să mai. Și da, o să fac un video cum am trecut și ce am simțit și cumva, că mi se pare foarte interesant și ca să ajut și pe alții și ce lucruri m-au ajutat și ce am mai făcut ca să depășesc. N-au fost foarte multe, dar au fost câteva chestii, pentru că am avut insomnie, am avut tot felul de atacuri de panică, astea încă le mai am, atacuri de anxietate, cred că încă le mai am, dar s-au mai rărit și cumva știu cam cum să le trec, dar încă mi se întâmplă. Dar chiar ar fi interesant să fac un video despre chestiile astea, pentru că sunt mulți oameni care cred că suferă, poate că nici nu-și dau seama, dar care trec prin chestiile astea și cumva, și mai ales femei, poate, mămici, nu știu, și cred că ar interesa, nu știu sigur, dar eu o să fac, acum să vedem acolo, dacă ajut pe cineva, pentru că vă dați seama că la mine asta e un hobby, nu e nimic să pun acolo special sau așa,
și pun așa, de fix de hobby și de poate interesează pe cineva. Da, cam asta a fost video, nu știu ce altceva aș putea să mai povestesc pentru început. Dar cu siguranță voi mai face și un alt video, sper, Doamne ajută, să fie și un alt video. Mă pun și eu acum să termin să mănânc ca să nu, totuși să nu vorbesc cu gura plină și să se înțeleagă totuși ceva din video ăsta. Și sper că m-am văzut, nu știu dacă am pus eu aici bine camera asta, dar sper că s-a văzut ceva și sper că s-a și auzit. Mai pot să vorbesc prea tare. Și n-am nici ce microfonul. Da, normal, că am uitat să-mi pun microfonul. Trebuie aranjate toate. Nu e chiar așa de simplu, dar n-am pus nimic, e pur și simplu, se aude, cred că și zgomot, se aude și mașina mea de spălat pe care normal am pus, că nu e timp când să le faci pe toate. Și cred că se aude de tot, da, sperăm să mă înțelegeți și să mă înțelegeți la propriu și la figurat, adică să mă înțelegeți, să se audă. Da, ce altceva să mă mai. Cam atât, cam asta a fost. Mă bucur că ne-am văzut din nou, că am apărut eu pe sticla aceasta sau pe ciofia, pe telefon, pe ce mă vreți. Și încă o dată, bună dimineața, bună seara, bună ziua, depinde cum mă uitați. Mi-a părut bine. Vă pup, să aveți o zi minunată, o seară minunată și să fiți veseli. Yeah! Vă pup!